mai bine de un an, Olanda oficial nu mai e Olanda, ci regatul țărilor de jos. Guvernul de la Amsterdam desfășoară o campanie de rebranding național. Olanda, așa cum obișnuiesc străinii să-i spună, nu este numele oficial al întregii țări, pentru că se referă la doar două dintre cele 12 provincii, Olanda de Nord, care include Amsterdam și Haarlem, și Olanda de Sud, din care fac parte regiunile Haga, Rotterdam și Leiden. Având capitala la Amsterdam, țara este una dintre fondatoarele Uniunii Europene cu o politică externă activă și pragmatică. Olanda are al 6-lea cel mai mare PIB din Uniunea Europeană, fiind al 5-lea exportator mondial de mărfuri. Și poate că succesul economic al țării rezultă din faptul că regatul țărilor de jos e cunoscut drept un stat frugal. So we have this tradition where we want to make sure that this money is spent wisely, and that is also why our politicians are constantly under pressure to explain what's happening with the money. There is a lot of transparency. Of course, there is also corruption in the Netherlands, but the levels are relatively low because of this constant pressure on politics to explain what they are doing with the money. And this is also why we believe that within the EU, we should be very clear the money is well spent, right, and that there is zero tolerance for corruption. And I think this position has led people to conclude that we are frugal, but I think it is good to be frugal. To not waste your money on projects that do not make sense. Regatul țărilor de jos este un stat al consensurilor pe care trebuie să le găsească atât societatea cât și politicienii. Well, the Netherlands is always and has always been a country of consensus. It has been made up by religious minorities, different Protestant sects, the Catholics that were a minority, then there were socialists, there were liberals, and they all had to find a way to come together and form a majority. Acum, olandezii urmăresc procesul de formare a unui nou guvern, iar un rol important îl joacă și prim-ministrul în exercițiu, Mark Rutte, unul dintre cei mai longevivi șefi de guvern din Uniunea Europeană, aflat la guvernare încă din 2010. We just had the election, so they are negotiating about a new parliament, a new government. It will again take at least four parties, maybe five. Mm-hmm. This means that parties have to agree, and I think our Prime Minister, Mark Rutte, has been very smart in negotiating with the other parties. Obviously. And he is from a liberal party, but the government also includes a Christian party, actually two Christian parties, and another center-left party, which is also liberal, and he has been able to hold it together. And I think that, let me also say that this consensus seeking is very central to Dutch culture, and it has to do with the fight against the water. As you may know, a large part of our country is below sea level. Yes. Historically, we have had to defend ourselves against the threat of the sea and the storms. So we had to... floods. Floods, coastal protection works. Right. And in order to make these happen, and we're talking now about the 14th, 15th, 16th century, people had to come together and work together, even if they're from different faiths. Pandemia de COVID-19 a afectat viața olandezilor și efectele s-au răsfrânt în turism, țara fiind cunoscută pentru numărul mare de vizitatori. De exemplu, în 2018, peste 18 milioane de turiști au vizitat Olanda, iar autoritățile se așteaptă ca până în 2030 numărul acestora să ajungă la 42 de milioane. Restricțiile pandemice au pus acum pe stop călătoriile. But we have a plan to come out of this lockdown, and it depends on the numbers. If the numbers are going down, and they are expected to go down as the summer advances, then we will open up. And hopefully we will also open up for tourism. Iar în regatul țărilor de jos sunt multe de vizitat. Probabil vă gândiți întâi de toate la lalele, morele de vânt și brânză. Friesland și Zeeland sunt provincii minunate pentru excursii cu bicicleta. Gelderland este un loc potrivit pentru a descoperi arta lui Vincent van Gogh sau a altor pictori olandezi. Inedit este și orașul Barle, situat la granița dintre Olanda și Belgia. Acesta de fapt este un oraș graniță, astfel că jumătate din strada centrală este în Belgia, iar cealaltă parte este în Olanda. Există cazuri când granița trece direct prin case și apartamente, astfel că baia și bucătăria pot fi în Belgia, iar dormitoarele în Olanda. În astfel de cazuri, casa aparține țării pe teritoriul căreia se află ușa de la intrare.